Morcovii sunt plante bienale, ceea ce înseamnă că au un ciclu de viață de 2 ani. În primul an cresc într-o stare vegetativă fără flori. Apoi, al doilea an, după iarnă, înfloresc și produc semințe. Faptul că morcovii înfloresc în primul an nu este deloc o anomalie. Un morcov înflorit este semn că planta nu va fi bună de mâncat și nu va rezista peste iarnă și este recomandat să-i folosiți cât mai curând înainte ca rădăcina să se întărească și să devină fără gust. Primul motiv pentru care înfloresc morcovii este din cauza vremii calde premature. După ce îi plantați, îi semănați în pământ, dacă vine un val de vreme caldă, această vreme va păcăli planta să pună energie în floare și nu în rădăcină, producând flori și astfel un morcov necomestibil. Morcovii înfloriți pot apărea de asemenea dacă sunt plantați în pământ toamna, iar peste iarnă vine o primăvară blândă și vor confunda iarna cu primul ciclu de viață. Pentru a împiedica morcovii să înflorească, încercați să semănați regulat plantele de morcov la fiecare 2 săptămâni în timpul sezonului de primăvară pentru a vă asigura că unele dintre ele se vor descurca bine, indiferent de fluctuațiile meteorologice. Eu am plantat morcovii în 3 locuri, la câteva săptămâni diferență și doar un lot a prins o val de vreme caldă care i-a făcut să înflorească.